Am ajuns la cazare. S-a terminat și evenimentul de la Hunedoara. Pentru mine personal cam trist. La plecare din Hunedoara mi s-a spart un furtun. Salutare, dragi prieteni, sunt la volanul Fordului și acest vlog este cu și despre evenimentul de la Hunedoara. Sunt în drum spre Iuliu Maniu, acolo în Petrom, unde ne vom întâlni mai mulți prieteni, cu mai multe mașini și plecăm brigadă mare. La Petrom, mai întâi băgăm ăsta, vedem dacă face ceva la drumul ăsta lung și apoi după facem plinul. Hai cu plinul, 6,51 lei, nu-mi place, că zilele trecute era 6,40 lei, 6,43 lei. Acum se apropie weekendul, 6,51 lei. Băi, ce faceți voi, mă? Cum să nu-ți placă să pleci la drum, mă? Uitați-vă, uitați-vă cât de frumos, mă. Ia uite. Una bucată mașină frumoasă. A doua bucată. Deci pe Ștefan. Și încă ceva rar și frumos și unic în primul rând. Am oprit la OMV la Călimănesc, un singur intrus printre Loganurile astea. Am ajuns la cazare. Suntem destui și mă bucur că am ajuns cam în același timp. Deci am mers uniți din București până aici. Aici mașina, asta e camera. Gata și cazarea. Ia zi, Fane, cum e? Lux. Lux, 200 de lei de căciulă. Ia uite. 2 persoane, 3 persoane, încă 2, să-mi bat picioarele, îi tai camera. Baia decentă și ea. Noi acum mergem către eveniment să lăsăm mașinile și diseară vom veni pe jos. Am ajuns la spălătorie. Spălăm și noi cotoarbele, căruțele. Și după la eveniment cu noi. Asta este pășunea pe care o să ședem în acest weekend. Am parcat mașinile. Iată și brățara. Și gata. Ne distrăm. Vineri, prima zi de eveniment, arată cam așa. Tocmai ce am instalat acolo corturile în spate. O să mergem să mâncăm și noi. Și ne întoarcem la mașini, petrecem până seara. Ia zi, mă, banane aici, uite, mă, banane, mă, cați-și gura ta. Uite, mă, ce nebun e omul ăsta, mă, frate, ia uitați-mă, mă, cava-și gura voastră. Da, mă, cava-și. Îți place gura mea, ești moartă de băiat, îți place fundul meu, se duce mereu. Și te-am frecat și mai frecat. Ce bine mai frecat. O noapte întreagă ne-am distrat. Ce nebun e omul ăsta, mă. A few moments later. Prima seară de eveniment. Prima seară. Am dat umbră de mic la pâine. Ai bă un coș de pâine. Eu s-a mortăciune. Hai că am ținut un coartă când mi-a pus Hristos. Ce mă asta, mă, scrie Interstar. The next day. Bună dimineața. Chiar de la HDR, în spatele meu, orașul Hunedoara. În a doua zi s-a umplut de mașini. Vreau să vă arăt ce mașini frumoase sunt pe aici și cât de multe sunt. S-au umplut de mașini.
Hai DJ, dai drumul la muzică și Alex, dai drumul la sistem. Slow down. SK level. Roll your boat gently down the stream. Niggas sleeping on me, must be Alex. sleeping on the lean. Gata aerul. Hai, când te-ai tu, dai start. Dați-vă așa un pic la mai o parte, să nu vă lovească. Hai. Hey! Transformers! Tripping on bait for the legs, say some. Never tell a back that I never stay running. Sipping on facts, damn, no one got stacks to the left. Taking bitches straight from another cat. Man, shit, one I never had shit. Bitch, move, make your motherfucker. Cine a câștigat? Roșu sau galben? Galben! Bine, galbenul rămâne aici. Roșu duce înapoi. Hai că pisica deja nu mai a avut răbdare. Deja a început. Ia vedeți ce telecomandă are. Haide, Oltene, bagă-i! Ia uite ce dansare, se vede că e oltean. Și mașina e olteancă. Hai să auzim publicul. Pentru pisică. Și acum pentru olteancă. Bine, mă! Na, Ionuț, ai ajuns în finală, te lupți cu Adi, da? Tripping on back from the legs, say some. Never tell a back that I never stay running. Sipping on facts, damn, no one got stacks to the left. Taking bitches straight from another can. Man, shit, one I never had shit. Bitch, move. Se pare că mai avem un concurent rătăcit pe drum. Bun, și acum avem... Și acum pentru Adi cu Beatle-ul, hai să vedem, pentru câinele rău. Adi, mai trebuie să mai rămâi aici o tură. Leave her in the morning, they won't see her till the night time. She only ever folds me for dick, I got a pipeline. Step up on the stage, fuck everyone, it's my time. That's a man's watching the crowd like how time flies. She's stepping on the fine line, the roof will get raised like the London City knife crime. She thinks it's funny how I stack up all this money, so I tell her suck my dick and then I'm busting when to A1. Fuck it, I ain't posting when the beat, I'm getting lucky. Catch a vibe, I'm not a rookie, get a lyric and I spray one. Duppy, I'm goody, take the piss, I'm with your money. Give a kiss, she looking lovely, better show me what you made on. She be near a few guys, a few times, you know she likes to be honest. Watch how I take. Hai aplauze pentru pasa, să vedem. Bun. Hai să vedem acum câinele rău ăsta care sare în față să muște. I-ai pus botniță, Adi. Da, hai să vedem. Nu vă faceți grijă care botniță și nu mușcă. Hai, dai drumul când vrei. I kinda feel down when I'm up next. The high things roll when you see me when I'm upset. Do what I enjoy when I still to what mum said. So I do shows, videos and I run sets. I just step in, hit the mic a blessing and I'm getting. Got this name with me, but I swear I've never met it. Cine să ia ca mușcă? Trying to do my bit, I can't be asked all the messing. Hating on the king, candy on, you're all depressing. But since the day I started
că îmi vine și mie să sac. Aplauze pentru Beatle. Și acum urlete pentru Beatle. Și pentru Passat? Bravo! Bă, nu mai nebuniți, bă, că sună mai tare la Passat. Ce naiba? Ha? Deci care? Galben sau... Verde. Galbenul! Hai mă, încă o dată aplauze pentru Beatle. Și aplauze pentru Passat. N-ai cum, îmi pare rău, dar trebuie să ascult publicul, că altfel însăriți în cap. Deși pentru mine a câștigat Beatle-ul, publicul a decis Passatul. Bravo! Hai, nu trișa. Cum stai? Hai că te filmează. Hai să vedem. Bă, dar nu trebuia să dăm jantele jos? Nu, ce curajoase. Atos, ține de bară, te rog frumos. În permanență. Una, două trebuie să facă, nu trebuie să facă multe. Una, două, 3, 4, Atos respiră, 5, 6, 7, 8, 9. Bă, dar am chemat fete, nu băieți. Bravo, Atos, domnișoara. Haide, jumătate de bere, cum ai promis. Haide, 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 haide. Ăsta da bărba, bine. Mamă, dar avem fete aici însetate. Unde este umbrela? Florin! Umbrela! Florin! Adă ce ai promis! O adus? Hai, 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 hai! Haide! Hai! Bravo! 11. Haide, jumătatea de bere, adică 3 sferturi, mai bine zis. Mai bine făceai la bere, că erau ce sorbate. Mai făceai la bere!
să zic la Air Battle. La Tobe. Mamă, câtă lume pe aici. Dar nu poate. El nu știe asta, că trebuie să meargă tot sus în deal. Așa că n-are decât să meargă cu spatele până în deal. Propulsați unul în altul sau ce faceți? Ghiciți care face mai tare. Hai! Când zic eu, dați toți trei odată. Cât vreți voi, cât vă țin pistoanele, da? Start! Bă, câta pizza, bă! Dă-te pui mei! Bă, ești nebun? Ia, Fane, poftă bună! Ia zi-o cum e! Forță! Forță! Hai să văd și eu.
day. Bună dimineața! În a treia zi a evenimentului, duminică, noi acum ne pregătim să plecăm, așa că sunt bagajele pe acolo. Cazarea super mișto, totul la parter și aproape cât de cât de eveniment, la vreo 7-8 minute, maxim 10 de mers pe jos. S-a terminat și evenimentul de la Hunedoara, pentru mine personal cam trist, pentru că fix la plecare din Hunedoara mi s-a spart un furtun. De la cazare până la prima benzinărie am constatat că am efectiv lipsă câțiva litri din antigel. Mi-am găsit și înainte să ajung la cazare mașina fără antigel, nu știam exact ce s-a întâmplat. Am depistat într-un final problema și le mulțumesc foarte mult băieților cu care am venit până aici la Hunedoara și cu care plec împreună acum, că au avut răbdare să depistăm problema, că au avut răbdare să rezolvăm și mă bucur extrem de mult că am putut rezolva pe loc în benzinărie. Deci le mulțumesc tare mult, atât lui Ștefan Veselu, lui Augustin, lui Ionuț Pinu, Mario Udrea și Alex Style și fetele care au avut răbdare să stea după mine. N-am cuvinte, dar la drum îți asum, mai ales când pleci cu o mașină veche, pentru că da, e o mașină veche din 2006, pot să zic că e o mașină veche, nu e o mașină nouă. Îți asum, frate, și oricui îi se putea întâmpla dintre noi. Deci trebuie, dacă plecăm la drum, o echipă, să ne ajutăm și așa cum plecăm, așa să ne și întoarcem. Le mulțumesc extrem de mult. Deci cam asta este Buba. Uitați-vă cât de rău era rupt furtunul acolo. Acum cât e? 5:30. Suntem pe autostradă. Abia ce am plecat din Hunedoara. Mai avem, cred că facem vreo 5-6 ore lejer până acasă. Îmi pare rău, încă o dată spun, îmi pare rău pentru întâmplare și pentru timpul pierdut în benzinărie acolo, dar mă bucur că am reușit să rezolv problema, că altfel, cred că dacă era mai groasă treaba, doar cu platforma ajungeam. Efectiv am pierdut litri, câțiva litri în 200-300 de metri, deci pierdea rău de tot. Bun, sper că v-a plăcut vlogul, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe să vadă și prietenii voștri și ne revedem data viitoare cu un nou vlog.